Prima escadrilă de F-16 sosește în câteva zile în Ucraina. Ucraina a doborât ieri 3 avioane Su-34 în doar 2 ore. De ce SUA nu pot lăsa Ucraina fără sprijin? Acestea sunt principalele știri pe care le vom prezenta și dezbate astăzi. A-i permite Rusiei să câștige războiul în Ucraina ar fi o înfrângere strategică autoimpusă pentru Statele Unite. Statele Unite s-ar confrunta cu riscul unui război mai mare și mai costisitor în Europa. Statele Unite s-ar confrunta cu cea mai mare amenințare din partea Rusiei de la prăbușirea Uniunii Sovietice, deoarece o Rusie victorioasă va apărea probabil reconstituită și mai hotărâtă să submineze Statele Unite și încrezătoare că o poate face. O victorie a Rusiei ar diminua descurajarea Americii în întreaga lume, încurajându-i pe alții cu intenții explicite sau latente de a dăuna Statelor Unite. O victorie a Rusiei ar crea o lume urâtă în care atrocitățile asociate modului de război, precum și cele săvârșite de Rusia în Ucraina și modul de a conduce populațiile aflate sub controlul acestea, sunt normalizate. Toate aceste lucruri, susținute de Institutul pentru Studiul Războiului, vi le-am relatat anterior, arătându-vă și pericolele, între care cel mai mare este ca America să piardă supremația, iar Imperiul Răului să preia inițiativa. Imperiul Răului l-am definit a fi compus de state precum Rusia, China, Iran, Coreea de Nord. Rușii ar concluziona că pot rupe voința Americii de a acționa în sprijinul intereselor lor strategice. Adevărurile de bază ale acestui război nu s-au schimbat. Rusia încă intenționează în mod explicit să șteargă Ucraina ca concept, ca popor și stat. Voința Ucrainei de a lupta rămâne puternică. Rusia nu a făcut niciun progres semnificativ din punct de vedere operațional în acest an, iar voința Ucrainei, combinată cu capacitatea colectivă a Occidentului, care o depășește cu mult pe cea a Rusiei, poate învinge Rusia pe câmpul de luptă. Interesele SUA includ încă prevenirea viitoarelor atacuri rusești asupra Ucrainei și ajutarea Ucrainei să-și elibereze poporul și teritoriul de sub ocupație rusească. Sprijinirea Ucrainei este încă cea mai bună cale pentru Statele Unite pentru a evita costuri mai mari, riscuri mari de escaladare și o amenințare mai mare a Rusiei. Ceea ce se schimbă este percepția americanilor asupra intereselor lor, nu interesele în sine. Că percepțiile americane se schimbă nu este un accident. Acesta este, de fapt, exact efectul pe care Kremlinul a încercat să-l obțină. Efortul principal al Kremlinului este distrugerea voinței Americii prin modificarea înțelegerii americanilor asupra intereselor lor, iar acest efort pare să funcționeze. Dacă Rusia câștigă în Ucraina din cauza prăbușirii ajutorului occidental, va fi pentru că Rusia a reușit să modeleze înțelegerea realității de către americani, astfel încât Statele Unite să aleagă de bunăvoie să acționeze împotriva intereselor și valorilor sale, fără a-și da seama că o face. Rusia va fi manipulată America pentru a-și abandona propriile interese într-o luptă pe care ar fi putut și ar fi trebuit să o câștige. Aceasta ar fi o lecție periculoasă de învățat pentru China, Iran și alți adversari americani. Securitatea Americii, acum și în viitor, în Asia și Orientul Mijlociu, precum și în Europa, depinde de a rămâne solid conectați cu interesele și valorile noastre strategice și de a demonstra că nu vom cădea pradă eforturilor de a ne manipula percepțiile asupra acestor interese. Atâta timp cât Ucraina rămâne hotărâtă să se apere împotriva agresiunii Rusiei, cel mai bun curs de acțiune pentru Statele Unite și Europa este să se angajeze pe calea de a ajuta Ucraina să câștige. Ziua 668 a războiului din Ucraina. Peste 1000 de soldați, 3 avioane și 17 tancuri, acestea sunt pierderile Federației Ruse
în Ucraina în ultima zi. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, Rusia a pierdut până acum aproximativ 352.390 de soldați, 1.040 în ultima zi. Rusia a mai pierdut 5.854 de tancuri, 17 în ultimele 24 de ore, 10.871 de blindate, 28 în ultimele 24 de ore, 8.286 de sisteme de artilerie, 36 în ultima zi și, cireașa de pe tort, 327 de avioane cu 3 bombardiere Su-34 doborâte de sistemele Patriot în ultimele 24 de ore. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele aeriene ruse au pierdut 3 avioane de atac Su-34 în sudul Ucrainei ieri 22 decembrie. Forțele aeriene ucrainene au raportat că forțele ucrainene au doborât 3 avioane Su-34 pe 22 decembrie în direcția sud, iar bloggerii militari ruși au susținut că apărarea antiaeriană ucraineană a doborât o aeronavă rusească în direcția Herson, lângă Crânchi. Bloggerii militari ruși au răspuns incidentului izolat cu mare îngrijorare cu privire la capacitățile de apărare aeriană ale Ucrainei în sudul Ucrainei. Forțele aeriene ruse au pierdut anterior 2 elicoptere Mi-8 și un bombardier Su-34, un avion de luptă Su-35 în timpul unui incident din regiunea Briansk pe 13 mai 2023. Această triplă pierdere, extrem de costisitoare pentru Rusia, ne arată avansul tehnologic pe care Occidentul îl are asupra Rusiei, avans care ar trebui fructificat, cred eu, din ce în ce mai mult. Cu doar 10 escadrile de avioane occidentale, gen F-16, Ucraina ar putea pune probleme mari Rusiei în anul care vine. Ucraina va primi foarte probabil primul lot de avioane F-16 înainte de sfârșitul anului 2023. Prim-ministrul olandez Mark Rutte a confirmat pe 22 decembrie, în timpul unui apel telefonic cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky, că guvernul olandez va pregăti inițial 18 avioane de luptă F-16 pentru livrare în Ucraina. Deși Rutte nu a confirmat calendarul pentru livrarea F-16, un document recent de strategie al Ministerului Eston al Apărării a afirmat că țările de jos, Danemarca, Norvegia și Belgia, s-au angajat deja să doneze F-16 Ucrainei înainte de sfârșitul anului 2023. Wall Street Journal l-a numit pe Nicolae Patrushev, aliatul apropiat al președintelui rus Vladimir Putin și secretarul Consiliului de Securitate al Rusiei, drept persoana responsabilă pentru asasinarea finanțatorului grupării Wagner, Evgeni Prigozhin. Wall Street Journal, citând oficialii occidentali ai serviciilor secrete și foste surse de informații rusești, a raportat că Patrushev, cu permisiunea lui Putin, a dat ordinul de aruncare în aer a lui Prigozhin la începutul lunii august 2023, plantând o bombă pe aripa avionului lui Prigozhin. Purtător de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a acuzat Wall Street Journal că a prezentat o teorie a conspirației Pulp Fiction despre moartea lui Prigozhin. Wall Street Journal a raportat că 4 șefi și alți oficiali ai Kremlinului l-au avertizat pe Putin împotriva utilizării armatelor paralele, dar că Putin a angajat forțele Wagner la scurt timp după ce forțele regulate ruse nu au reușit să realizeze planul de invazie al Kremlinului în februarie 2022. Se pare că Patrushev a început să-l avertizeze pe Putin despre intențiile lui Prigozhin în vara anului 2022, dar Putin ar fi ignorat aceste preocupări deoarece forțele Wagner obțineau succese pe câmpul de luptă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.